Numele meu este Gemma Andrei Daniel. Sunt student în cadrul Facultății de Științe și Mediu Universitatea Dunărea de Jos, specializarea chimie farmaceutică. Numele meu este Brânceanu Cosmin Andrei, sunt student în anul 3 la Facultatea de Medicină și Farmacie din Galați, pe specializarea medicină generală. Mă numesc Carlota Alexandra Nicoleta, fost elev al Liceului Teoretic Mircea Eliade Galați. În prezent sunt student la Facultatea de Medicină și Farmacie Galați, specializarea medicină dentară. Fiind vorba de ani de liceu, au fost, cred că, cei mai minunați ani pentru mine special. Au fost în anii în care m-au format efectiv, mi-am realizat cele mai frumoase legături alături de colegii mei, amintiri deosebite. Ce pot să spun că au fost profesori care m-au îndrumat spre cariera mea actuală și pot să spun profesori care au devenit pentru mine chiar părinți. Ei m-au îndrumat, mi-au fost alături și mi-au dat chiar sfaturi în ceea ce voi urma în viitor și ce decizii voi lua. Cred că fiecare elev se teme puțin când intră pe porțile unei școli noi, mai ales liceul, care trebuie să fie o experiență frumoasă pentru toți elevii. Eu personal recomand Liceul Teoretic Mircea Eliade pentru profesorii deosebiți care ne-au îndrumat și ne-au ajutat să ne alegem viitoarele cariere, pentru felul de a fi a colegilor care vor forma o legătură între ei și cu atât mai mult pentru dragostea și implicarea persoanelor din liceu. Consider că liceul este o perioadă de formare a adolescentului și este o perioadă în care avem bucurii, tristețe, dar ne ajută să ne pregătim pentru viață. Personal am foarte multe amintiri din liceu. Majoritatea sunt frumoase, împreună cu colegii mei, dar ne-am înțeles foarte bine cu cadrele didactice și ne întoarcem în fiecare an cu drag la liceu. Așa că dacă dorești să-ți realizezi legături noi, prietenii, atât cu colegii noi, cât și cadrele didactice, vă invităm să veniți la cadrul Liceului Mircea Eliade și să urmați un viitor aici, alături de colegii dumneavoastră și vă așteptăm cu drag. Și să vă clădiți de asemenea și o viitoare carieră. Cred că anii de liceu sunt cei mai importanți pentru un adolescent, pentru a-și forma viitorul personal. Hai la Eliade!